Eu, bă! A lăsat ăla și a luat ăla mai mare. Voi scăpam de ei. Asta a dat distracție. Asta a luat pui de lipitoare. Am un pui de lipitoare aici. Mii de tot. Și e nervos, mă, le-am băgat și țânțarul, le-am mai băgat și țânțarul. Asta e portocalia, îi place lui. Ce ne distrăm și noi, că da, venim la pescuit să ne distrăm. Și ei la fel se distrează când vede că alergă gâzli pe aici. Ia să vedeți cum a fost. Faza fazelor. Magia, ia să... Peste ei vine magia, ia să vedem. Jucăm puțin jucările noastre, larvele. Pereză ăla așa. A atacat unul. Nimic de tot. Asta le liberăm, e prea mic. Dezancurăm asta? Oh. Eu uitai că nu sunt ancorat, hai că mă bag acolo și mă ancorez. Să nu vă încurc. Nu știam de ce am ajuns aici. Am zis că probez locul și mă ancorez, dar uite să mă ancorez. Stai că nu pot să dau așa până nu mă așez și eu ca lumea așa într-un loc. Că la pește așa e nasol când era în jos. Bag pe alea așa, zice. Dar s-a făcut vegetație anul ăsta, bă. Așa, mălăcă. Uite, pe aici mă ancorez eu. Hei, stai că nu e bine aici. Mă dau mai așa. Mă și învărt. Așa e mai bine. Nu mă băgați în învărtută la băieți. E spionul aici, că m-au mușcat una. Ce trebuie cu voi? Nu sunteți serioase. Barcă. A, te ia cleanul, stai liniște că e cleanul aici. Am un bulldog. Să vedeți ce fac acum. Scufundător. Unde e scufundătoarea? Am făcut să-l probez. Pac. Ia să vedem noi acum. Un loc de plumb între ape așa. Să dai banii pe în zonă pe aici. Uite cum e, ce-un tip. Să ieși. Vom te duce la fungă, te atacă Big Bunny. Stați acolo. Pun bulldog. Să fac un bulldog în loc de plumb.
Ia grafă. Nu știu, plombul nu are să mă joc eu cu. Să mă joc eu cu un buldos cu fundător. Ia. Ia. Te duci, corect. Da să salcăm, mă, băieților. Și să dau cu un bulldog ăsta scufundător. Dacă vrei. Ce-a atacat ăsta? Uite-mă. Uite-mă. Ce-a atacat ăsta, bă, întreapă, băi, frate. Larva de libelul. Merge asta pe aspeți. Și am treabă pe asta aici caras și... Clean, ia să vedem. Uite pe acolo. Asta întreabă. Îi văd când ne atacă, uite cum ne atacă. Știți cum ne atacă? E beton, îndreabă aici. O atacă și o scripă. Când e bun. Badie. Atacă întreabă așa la. Poți să o joci cu buldul ăsta, mai mișto, nu mai faci gălăgie. Ți-a plăcut lipitoarea? Ei, te crezi și eu că ți-a plăcut, mă, lipitoare. Puiul de lipitoare. Cred că ți-a plăcut. Mai fi nu cu asta, numai să sperie. Buldo. Buldo. Scufundător. Ia să vedem. Coboare puțin așa o jumătate de metru și pe asta le trag așa. Pac, pac. Ia. Eu știu că le apucă, îi văzui. Sunt la ele. Până mă sincronizez. A, ce-a dat în ea. Până mă sincronizez eu cu ei. Ce-a luat ăsta? Până mă sincronizez eu cu ei. Nu știu cum mă sincronizez cu ei, da. Dar lucrează frumos, întreabă lăsat așa. Chiar natural. Face 5 gălăgie. Hai, băieții. Unde sunteți? L-ați reperat că la coboară încet așa. Coboară încet așa. Păi la urmă, metru. Ai cât un platon roșu? Te rugătau noi, Borele. Ale studii, da. Ia asta și în dimineața ca lui. Bă, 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 nu pot să-am fost asta de fața cu mamă, dar...
decât să stau degeaba. Păi ce anul? Păi nu, dar ce anul trecut ordonea asta erai plătit. Da. Da. La unde? Dar știi, n-am văzut niciunul să ridică. Că ține tensiunea asta, nu știu. Că ține tensiunea. S-o mai terminat și astea. Doar nu suntem în Anglia. Acum 2 ani a fost la fel, nu știi? N-am luat eu crat acolo. Ai știi până ani cu bani așa să te mă înjura? Ai știi bănele? Da, nu ține tensiunea. Nu prea ține tensiunea, ălaltă ținea clopoțelul. Dacă nu-l simți, nu stă în timp. Schimb și bag plumb. E ușor, nu ți-ai tensiune și voiam sus. Șase fără 20. Da, fără 20. O să băgăm plumbul la eu, că și plumbul șurel. Și mai pot. Ce niște teste. Luați ceva? Da. Da. La muscă. Intră la muscă, știi. Intră mă aici. Uite mă, era mai în dreapta. Opa, unul sus alcăm. Unul sus alcăm. Așa. Lipitora e cu noi. Aici stă băgatul să alcăm în treabă. Stați aici la Amazonia. Uite, bă, uite, bă, pe firul ăsta. Bă, Johnny. Johnny, nu fi nervos. Ți le dau înapoi, tare. Te-și bea cu minte. Tu ești. Uite, bă, ce aici, bă, bățu. Vezi? Uite, face bățul, băi. Opa, băi, frate. Bă, mai ce-ți, mă? Dă domnul cu un pești din cer. Uite, mă.
Trei odată ca în filmele americane. Ia să vedem. Care stai la... Bă, stai la apă aici. Ca în filmele americane. Cristi de la Ruși. S-a făcut. Ăla îi plăcea bibanul la nos. Îi place și acum. Ia să vezi, Cristina, de cum e faza din barcă. Tu te duci la puia de biban de la... Să-ți arăt eu aici. Să vezi tu ce fac băieții ăștia aici de la... Ia uite. Și ce o leacă ăla, fii atent. Drin aici. Avem unul la lipitoare. Dar vreau că să mar, dacă se mai agăță bine, dar dacă nu, ne mulțumim cu ăștia. Tot larva. Bă, larva e asta. Cum zice, mă, puie de lipitoare, mă. Ușor de sămână. Să salcăm. Am făcut barca, că avem la așezut. Am greșit pești. De barcă acum așa, puțină treabă aici. Sunt la mult și nu e corect așa. Asta zice. Să-mi fac procedurile, da. Mai scot apa de aici. Și ele nu ăștia săraci. Mai muncim aici, facem... Scoatem apa din barcă. Merge ceva la mireasă? Am un prieten așa le zice la mirese. Partea asta nu mai mare. Flată, ia să mai joc. Așa, frate, ia să vedem. Unde stau bătrânii vagabonți. Deci nu e o mână. E cumva și pun gură pe acolo. O, cealaltă o stat. Lasă bățul, mă. Johnny. Hai să ne prietenim un like așa. Tu ești băiat de treabă, sunt băiat de treabă. Așa că nu vreau să facem prostii. Gabi mă numesc, tu? Cum te numești? Saltă pe fani. Te mușcă muscă de gât. Nu niște criminale astea. Hai treabă. Trebuie să-i le bag sus salcăm aici. Am o mare plăcere să-i le bag sus salcăm. Ia. Și iese de sus salcăm de aici. Johnny, aici stă cârdul, mă. Uite-l. Mă, bățul n-a plăcere de la. Așa, Johnny. Asta e meseria.
Deschide gura mare, să vedem dacă ai cări. Și tu așa, printre toate socotelele noastre. Ia mă, să salcăm acolo de bine. Iată, vezi pe fund să salcăm. Țac, țac. Ia, hai. Trage un lat pe ea. Hai. Important că trage. Distracție. 5 ore oricum asta degeaba, după ștucă. Le dau seara acum masă o mână. O oră și gata. Hai să salcăm, băieții. Hai, tată. Ia uite, bă, ce fac ăștia? Să salcăm acolo. Să mai dăm mai stângă, mai dreapta. Ia legiunii. Acolo știm în viteză. Trebuie să dăm un coulec. Mai la dreapta. Asta aproape de mal. Ăla aia, că l-am simțit. Simte... N-ai luat-o? Aoleu, îl bag să salcăm. Ia, la salcăm cu voi. Am florit salcăm. Ai, nu știu ce e. Te-a luat de să salcăm. Ce poate să fie mici, bă. Nu e corect. Bandiții aia mari. Iată ce facem aici. Dar noaptea merge ceva pe aici? Nici carasul. Pe la Drăgănești mai mergea carasul noaptea. Vara. A, pasă, da. Păi ce să fac? Crapul ăla e bun. Da, e mică, scap. Cum voi și fie și mă în gură acolo, că e mai răt în gură. De v-ați dus, mă. Stai să dăm și la ăștia, că ăștia erau nemâncați, mă. Facă cunoștință la toți că e. E mămăliga întreagă. Sau peria cei mari. Mă duc. Ia să dau mai la dreapta, mai pe centru. Să văd ce-i pe centru. Aici. Vedeți, gagiul ăla salcăm, nu? Mai văd, nu știu, ia. O să-l trăm, bă, de unde venim ăsta? Mă săr pe și bâțul.
Unde venim? Uităm mai șarpele. Băi, băbuțel, ha? Dar mai repede mergea aici, unde vedeam? O, bă, ne, dar am încercat să spun. Am să încerc, fac acolo. Pe partea altă nu ai unul, doi, așa, pe altă. Aici am mâncat. Nu știu că după aia mai mâncai acolo și mâncai aici. Să mută și ăștia. Au ieșiri cu familia acolo. Oh, venim bani mai mari. Ce nervă sunteți? Mă, sunteți și mari, bă, frate, bă. Cum vine bancul. Banc adevărat, mă. Banc adevărat, mă, eu. Un atac așa de la băieți. Pot să fi ceva știți pe coada aici, alarte, văzuți, știți că am văzut. Măricele, măricele. Păi are toane să plimbă și ăla după pești. Am dat azi 5 ore în loc unde am luat aseară și n-am luat nimic. Unde le-am văzut eu, luasem unde ăsta, un halou să pun niște peștișori, unde exact în peștișori. Ah. Era un banc de peștișori. Acum depinde și ele cum... Că de obicei seara să hrănesc mai bine. De-aia zis să mai stau să-i dau o mână seara, vorba lui Toni. Până atunci să mă distrez cu bibanii. Să nu stau degeaba, că 5 ore tot le-am stat degeaba. Aici la ea să-l păcălesc. O atac. Unde s-a retras? La salcâm. La salcâm se încordeze mușchii. La salcâm. Îi dăm noi. Trebuie să mai opresc câteva minute și pentru te-mi dă și mie vreo ștucă, ia să vedem ce avem aici. 39,57. Hai mă, filmez, mă, filmez. E prea frumos pe aici. Aseară când mă duceam Ce la tras. Măgilești, era un băiat, o pot la mânică și prindea și o bucată frumoasă de seara.